Așa vorbește Domnul. Păziți ce este drept și faceți ce este bine, căci mântuirea este a mea, este aproape să vină și neprihănirea mea este aproape să se arate. Ferice de omul care face lucrul acesta și de fiul omului, care rămâne statornic în el, păzind sabatul ca să nu-l pângărească și stăpânindu-și mâna ca să nu facă niciun rău. Bună dimineața și pacea Domnului! Vă spunem tuturor, bine ați venit în casa lui Dumnezeu în această dimineață de sabat. Pentru ca să deschidem acest serviciu, vă invităm ca să dăm laudă lui Dumnezeu cu toții prin imnul 584, O ce bucurie! Vă invit ca să luăm poziție corespunzătoare pentru rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Venim în fața Ta cu mulțumire și recunoștință, bunul nostru Tată, pentru ca să-ți mulțumim pentru că ai fost alături de noi până în prezent. Mulțumim de această posibilitate că și în această zi de sabat ușa bisericii noastre este încă deschisă și putem ca în liniște să ne întâlnim, să ascultăm și să învățăm cuvântul Tău. Bunule Părinte, în aceste momente te rugăm ca să fii cu Duhul Tău cel Sfânt peste fiecare inimă prezentă. Cel mai mult te rugăm ca Tu să fii cel mai scump și dorit oaspete în adunarea noastră. Binecuvântează pe fiecare care este aici. Te rugăm să binecuvântezi pe cei care au dorit ca să vină și din diferite motive nu au putut.
Fie alături de noi mai departe, binecuvântează întreg sabatul prin numele Domnului Iisus. Amin. Și de rău acum îl
Vă salut cu harul și pacea Domnului Iisus și vă zicem bine ați venit în locașul lui Dumnezeu în aceste clipe ale rugăciunii. Adevărații credincioși sunt cei care vin la închinare. Și astăzi, într-această zi minunată, plină cu soare, am venit cu toții ca să lăudăm, să-i mulțumim și să înălțăm numele lui Dumnezeu. Că din acest locaș Dumnezeu ne-a promis că ne va asculta rugăciunile noastre. În acest locaș Dumnezeu ne va binecuvânta viața noastră, viața copiilor noștri, dacă noi îl vom iubi și vom căuta să venim la el. Și vom deschide cuvântul lui Dumnezeu la Psalmii 27, începând cu textul 4. Un lucru cer de la Dumnezeu și îl doresc fierbinte. Aș vrea să locuiesc toată viața mea în casa Domnului, ca să privesc frumusețea Domnului și să mă minunez de templul Lui, căci El mă va ocroti în coliba Lui, în ziua necazului, mă va ascunde sub acoperișul cortului Lui și mă va înălța pe o stâncă. Iată că mi se și înalță capul peste vrăjmașii mei care mă înconjoară. Voi aduce jertfe în cortul lui, în sunetul trâmbeței. Voi cânta și voi lăuda pe Domnul. Ascultă-mi, Doamne, glasul când te chem. Ai milă de mine și ascultă-mă, inima-mi zice din partea ta. Caută fața mea și fața ta, Doamne, o caut. Astăzi, ca niște credincioși ai Domnului, am venit ca să căutăm fața Domnului. Am venit ca să ne rugăm, să-L lăudăm, să-L înălțăm, să aducem mulțumirile noastre marelui nostru Dumnezeu. Ne vom ridica și vom aduce laude și mulțumiri la adresa lui Dumnezeu. Toți cei care doresc din sală, vom lăuda pe Domnul prin rugăciunile noastre. Ne-ai făcut pe noi din țărâna pământului și ne-ai dat viață. Tu meriți toată slava, toată cinstea și închinarea oricărei ființe de pe acest pământ. În ziua de sabat, făpturile te onorează și te preamăresc și împreună cu ele venim și noi, Doamne, ca să recunoaștem că Tu ești stăpânul întregului univers și ești Tatăl nostru. Tu, Doamne, ne-ai iubit încă înainte de întemeierea lumii, pentru că Tu ne-ai întocmit, ne-ai dat viața și tot Tu ne-o păstrezi pe acest pământ. Prin Tine, Doamne, vine veșnicia, căci Tu ai îngăduit ca Fiul Tău, Iisus Hristos, să moară pe crucea Golgotii pentru noi. De aceea te proslăvim, pentru că ești bun cu noi, pentru că ne ierți păcatele și pentru că ne dăruiești nemurirea. Prin Iisus Hristos ne închinăm și îți mulțumim. Amin. Vin împărăția ta, fac-mi voia ta. Părinte bun și preaslăvit, la picioarele tale am venit într-așa zi prea frumoasă de sabat, ca să ne închinăm ție și să-ți mulțumim, Tată, că ai fost cu noi încă o săptămână. Ne-ai păstrat viața și sănătatea, Doamne. Ne-ai dat ploița aceasta foarte bună, te-ai îndurat de noi și ne-ai udat pământul, îți mulțumim și ne închinăm până la pământ. Tu ești Tatăl nostru, Tu ești Dumnezeul nostru. Ai milă, Doamne, când strigăm la Tine și împlinește-ți făgăduința. Tu ai spus, orice va șere poporul Tău, Tu le vei da. Doamne, dă-ne credință de la Tine de sus și ajută-ne, Doamne, ca să fim credincioși la picioarele Tale, să ne închinăm noi și copiii noștri. Binecuvintează-i, Doamne, și păzește-i acolo unde se găsesc, aici în Moldova și pești hotare. Doamne Iisuse, Te rog încă o dată să ne ierți. Să ierți toată biserica noastră de orice am greșit, Doamne. Ne-am predat în mâna Ta cea puternică, e nesuscut și ocrotirea Ta, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Amin. Ești Dumnezeul nostru și noi suntem copiii Tăi. Îți mulțumim pentru această zi frumoasă pe care ne-ai dat-o astăzi,
Îți mulțumim pentru sabatul care l-ai pus deoparte, l-ai binecuvântat și l-ai sfințit. Și noi suntem vii și sănătoși și am venit în acest locaș să te lăudăm și să-ți mulțumim. Îți mulțumim, Doamne, pentru familiile noastre, pentru copiii noștri. Te rugăm, Doamne, să-i binecuvântezi, ne ajuți ca să ne pregătim și să ne întâmpinăm de acum și până în veci. Amin. De aceea, Doamne, venim în locașul Tău cel Sfânt să-ți aducem Ție slavă pentru bunătatea Ta, pentru dragostea Ta, pentru slava Ta. Rămâi cu noi, Te-am rugat și Îți mulțumim. În numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Vom continua să aducem slavă și laudă la adresa lui Dumnezeu cu cântarea numărul 227. Dumnezeu ne e salvare și putere la nevoi. Dumnezeu care ne învață, din acest cuvânt luăm multe învățături, cum să trăim, cum să procedăm atunci când trece prin încercări, prin probleme și vom continua gândul nostru din Cartea a doi împărați, capitolul 2. Aici avem istorioara lui Ilie. Chiar și copilașii toți cunosc această istorioară. Viața lui Ilie și anume ne vom concentra pe înălțarea lui Ilie la cer. Atunci când a sosit timpul ca Ilie să se înalțe la cer, Ilie avea lângă el și un ucenic, îl avea pe Elisei, care el mergea peste tot împreună cu Ilie. Și atunci când Ilie îi spune lui Elisei, căci Domnul mă cheamă la Ierihon, atunci Elisei ce spune, viu este Dumnezeul tău și viu ești tu, căci nu te voi părăsi, voi fi alături de tine. El nu se desparte de stăpânul lui. Atunci când Ilie spune că Domnul mă cheamă la Iordan, Elisei spune exact aceleași cuvinte, nu mă voi despărți de tine. El, când ajunge în fața Iordanului, Ilie își
și face mantaua sul, lovește apele și trece Iordanul ca pe uscat. După ce au trecut Iordanul, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vrei să-ți fac înainte ca să fiu răpit de la tine. Elisei a răspuns, te rog să vină peste mine o îndoită măsură din Duhul tău. Ilie a zis, greu lucru ceri, dar dacă mă vei vedea când voi fi răpit de la tine, așa ți se va întâmpla, dacă nu, nu ți se va întâmpla așa. Pe când mergeau ei vorbind, iată că un car de foc și niște cai de foc i-au despărțit pe unul de altul și Ilie s-a înălțat la cer, într-un vârtej de vânt. După plecarea lui Ilie, Elisei rămâne singur, dar totuși nu este scutit de barierele care îi stau în față, de Iordanul care îi stă în față. Așa este și viața aceasta pe acest pământ. Nu suntem scutiți de încercări, de griji, de primejdii, de boală. Poate cineva trece acum printr-un deces, a pierdut pe cineva drag și este greu ca să treacă prin aceasta. Poate cineva prin boală, poate tinerii printr-o descurajare, poate cineva vede că cineva este mai puternic decât el și nu se apreciază pe el, are o sine scăzută față de el și problemele sunt lanți la fiecare diferit. Dar atunci când ele vin în față, depinde cum noi le trecem. Stau și mă uit la tineri, la adolescenți, ei trec cel mai greu prin aceste încercări. Noi cei care am trecut deja prin viață, le trecem și noi greu când merge vorba despre noi, despre pielea noastră. Dar totuși avem o nădejde, avem o experiență a vieții și parcă le trecem. Dar adolescenții și tinerii foarte greu trec prin aceste încercări. De copii nu mai spunem nimic, că părinții, cât ei sunt lângă părinți, părinții le rezolvă problemele, părinții este un ajutor. Exact cum a fost Elisei lângă Ilie. Ilie le rezolva pe toate. El a desfăcut apele, a trecut Iordanul. Acum Ilie a rămas singur, Elisei a rămas singur și el trebuia să treacă provocarea. Atunci când ne simțim că suntem singuri și trebuie să trecem orice încercare, orice provocare, să ne aducem aminte ce a făcut Elisei. Elisei își aduce aminte ce a făcut Ilie. Ia mantaua, în versetul 14. A luat mantaua, căreia îi dăduse Ilie drumul și a lovit apele cu ea și a zis, unde este acum Domnul Dumnezeul lui Ilie? El când pune această întrebare, să nu ne gândim că este o întrebare de îndoială, ci el vrea să se concretizeze. Acel îndoit duh care eu l-am cerut, este el și în mine, ca să pot trece această provocare? Și-a lovit apele, care s-au despărțit într-o parte și în alta, și Elisei a trecut ca pe uscat. Acum el era convins că Dumnezeul lui Ilie este și Dumnezeul lui. El era convins că atunci când cere o putere de la Dumnezeu, Dumnezeu îți dă acea putere. Mantaua reprezintă puterea lui Dumnezeu. Că atunci când trecem prin încercări, să cerem puterea lui Dumnezeu. Căci noi singuri nu putem să trecem, doar numai cu puterea lui Dumnezeu. Și săptămâna aceasta am ascultat o istorioară, viața unei surori. Ea spunea că a crezut că în viața aceasta poate le rezolva singură pe toate. Și atunci când a avut o încercare foarte grea, s-a gândit ca să o rezolve singură. Și a dat seama că încercarea aceasta a doborât-o și a dus-o la boală, la o boală groaznică. Și a înțeles că fără puterea lui Dumnezeu nu va putea să facă nimic. Și i-a zis,
că atunci când Dumnezeu este cu tine, aceasta înseamnă har, înseamnă biruință, înseamnă pace, înseamnă învingere. Și ea spunea că era o, ea spune că era o cântăreață vestită și tot ce depindea de ea era vocea ei, și anume vocea era afectată. Și nu putea nicio propoziție să o ducă la capăt, că o năvălea o tusă puternică. Dar zicea, când ajungeam la scenă și când trebuia să cânt, eu mă rugam și ceream putere de la Dumnezeu ca să-mi înlăture această tusă, eu să pot să cânt. Și spunea că era o minune de la Dumnezeu. Ea a simțit că Dumnezeu este cu ea, că atunci când se ridica pe scenă, ea putea să ducă totul până la capăt, cât cânta ea, de locul nu tușea. Când se oprea de cântat, a zis că o năvălea, o năbușea acea tusă. Și ea a zis că am simțit mai mult că bunătatea Domnului este cu mine și s-a încurajat mai mult. Și a spune la urmă, e frumoasă experiența ei, de ea spune la urmă asemenea cuvinte: nu știi câtă putere îți dă Dumnezeu până când ești nevoit să o folosești. De multe ori în viață, atunci când cerem putere de la Dumnezeu, devenim atât de puternici și trecem prin toate. Și pe urmă, când stăm și ne uităm în urmă, zicem: Doamne, câtă putere ne-a dat Dumnezeu și cum am trecut eu. Așa se minuna și această femeie, că a luptat și până la urmă Dumnezeu a vindecat-o și a zis că toată viața ei mă voi încrede numai în puterea lui Dumnezeu. Să nu uităm ce Dumnezeu minunat și puternic avem. Acel Dumnezeu poate să fie și Dumnezeul nostru. El este atotputernic și poate să te treacă prin provocările și barierele care le treci. Elisei a rămas toată viața lui dependent de puterea lui Dumnezeu. Să nu încercăm niciodată să trecem Iordanul singur prin împuterile noastre, căci atunci când vrem să trecem Iordanul singur, este pericol de înnec. De ce să nu trecem Iordanul pe uscat, împreună cu Dumnezeul nostru minunat, care noi îl avem? De ce să nu-i spunem lui Dumnezeu cât de mici sunt problemele noastre, căci este un Dumnezeu mare și puternic, care le poate El rezolva? De ce să le ducem noi singuri? Și acum este momentul când să-i mulțumim lui Dumnezeu de această minunată putere care El nouă ne-o dă. Să cerem și noi, ca Elisei, o îndoită putere a Duhului Sfânt care să fie cu noi. Că atunci când provocările, grijele, nevoile de care noi nu suntem scutiți vor sta în fața noastră, noi să știm cum să le trecem. Să ne rugăm, să ne ridicăm și să cerem de la Dumnezeu puterea Duhului Sfânt ca să fie cu noi. Să-ți mulțumim că Tu ești Tatăl nostru și avem la cine veni cu cererile și problemele noastre. Recunoaștem, Doamne, că de multe ori ne-am bazat în propriile puteri, dar Te rog să ne ierți, să ne ajuți ca să înțelegem că fără Tine nu putem face nimic. Dă-ne Tu putere dublă, Doamne, dă-ne Tu Duhul Tău cel Sfânt și ajută ca să ne conducă, să ne călăuzească, să ne întărească când trecem prin greutăți. În aceste clipe Te rugăm și pentru bolnavii, poporului Tău, să Te atingi Tu cu mâna Ta vindecătoare, alină durerea fiecăruia, să-L aducem în mod special pe fratele Vișne, Tu cunoști starea lui. Doamne, dă Tu vindecare și ajută ca acest om să se apropie de Tine și să Te recunoască ca Mântuitor în viața lui. Îl aduc în fața Ta și pe Badea care este bolnav. Vindecă-l, Doamne, dă-i putere, dă-i înțelepciune, întărește, ajută ca noi toții să avem o credință puternică și să ne credem în Tine. Te-am rugat toate în numele Domnului Hristos. Amin. Înțească-se numele Tău. În numele Domnului Iisus, Tatăl bun, cu recunoștință venim la Tine, în primul rând să aducem mulțumirile noastre sinceri că ești Tatăl nostru. Îți mulțumesc, Tată, că ești stânca veacurilor pe vecie, ești stânca mântuirii noastre, pentru puterea care Tu ne-o dai.
pentru sănătatea, pentru tot ce faci pentru noi, pentru jertfa scumpă a Domnului Hristos, îți mulțumim că El este tăria noastră. Te rugăm, Tată, să ne ierți pe fiecare în parte, să ne cercetezi mintea, inima, gândurile, tot ce este, ți-am întristat sfânta ta față, tot ce pune un zid de dispărțire între tine și noi. Tată, curățește-ne cu scump sânge a Domnului Hristos, răsfințește-ne cu un duh statornic să ne fie călăuză. Te rugăm și pentru copiii noștri, familiile noastre, pentru poporul tău, pentru toți cei dragi, ca să ne întărești în credință, să ne dai Duhul tău cel sfânt, să ne dai putere din puterea ta, să fim biruitori până la sfârșit. În numele lui Iisus te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Venim la picioarele tale ca să ne închinăm și să-ți mulțumim pentru că prin lumina cuvântului tău tu ne arăți că avem nevoie de puterea Duhului Sfânt și te rugăm din toată inima că tu să ne dai această îndoită putere ca fiecare să o primim și să știm cum să trăim, cum să ducem viața pe pământul acesta ca să ne putem pregăti pentru ceruri. Te rugăm să binecuvântezi fiecare în parte și să ne dai această putere fiecăruia ca să putem duce lupta cu păcatul. Te rugăm în mod deosebit ca tu să binecuvântezi pe bolnavii din bisericile noastre. Te rugăm în mod deosebit pentru nepotul Igor ca tu să-l binecuvântezi. În aceste momente are nevoie de sprijinul tău și te rugăm din toată inima ca tu să te atingi de corpul lui și să-l vindeci după voia ta. Iar noi rămânem datori ca să-ți aducem laudă și închinare pentru că tu o meriți prin Domnul Iisus. Amin. Amin. Scumpul nostru Tată care ești sus în ceruri, venim în aceste clipe ca să-ți mulțumim, Doamne, căci Tu ne iubești mult și ești cu noi. Îți mulțumim, iubite Tată, de cumpa Ta putere care Tu nouă ne-o dai. Ajută ca noi să o prețuim. Te rugăm, Doamne, Tă-mi și îndoita puterea Duhului Tău cel Sfânt, ca noi să fim puternici prin Tine, Doamne. Te rugăm să binecuvântezi și tineretul nostru și copiii noștri. Ajută ca ei să înțeleagă că căci împreună cu Tine pot să fie puternici și să nu se îndoiască niciodată de Tine. Rămâi și cu noi, Doamne, fii cu copiii noștri, cu fiecare acolo unde ei sunt. Ajută ca și ei să se încreadă în puterea Ta. Te lăudăm și îți mulțumim. În numele Domnului Iisus îți mulțumim. Amin. Amin. Popor ales de Domnul, nu-ți fă grijă pentru mâine, ca și astăzi ca în pustie, El se va îngriji de tine. Să și prin mare, prin
Vestea misionară de astăzi este din Italia. În Italia, elevii din școlile publice au opțiunea de a participa la o oră de religie în fiecare săptămână. Sara, când era mică, a decis să participe și ea pentru că dorea să afle mai multe despre Biblie. Colegii de clasă și-au dat repede seama că Sara cunoaște Biblia, așa că de fiecare dată când profesoara punea o întrebare, ei spuneau: Sara știe răspunsurile. După ce i-au auzit pe copii spunând acest lucru, timp de mai multe luni, profesoara a întrebat-o pe Sara: cum se face că știi atâtea lucruri din Biblie? Merg la Biserica Adventistă de ziua șaptea, a explicat Sara. Profesoara a vrut să afle mai multe, așa că a însoțit-o la biserică. În clasa a șasea, Sara a avut un alt profesor de religie. A reușit din nou să răspundă la toate întrebările profesorului. Impresionant, profesorul a invitat-o să susțină o prezentare despre Biserica Adventistă în fața clasei. Sara s-a pregătit cu ajutorul pastorului și a altor lideri ai bisericii. La finalul prezentării, colegii de clasă au salutat-o cu întrebări despre sabatul zilei a șaptea. Astăzi, Sara este la liceu, iar profesoara de religie este o călugăriță. Odată ea a impresionat-o pe călugăriță scriind un verset biblic la un test. Ceilalți adolescenți citeau rar Biblia. Călugărița i-a cerut o explicație, iar Sara i-a povestit despre credința ei. După aceea, călugărița a venit la biserica ei. La o altă materie, profesoara s-a supărat când Sara nu a putut răspunde la o întrebare referitoare la religia predominantă din Italia. Religia predominantă în Italia este catolicismul. Sara i-a explicat că nu știe pentru că ea era membră a altei biserici. Profesoara i-a pus câteva întrebări și a invitat-o pe Sara să țină o prezentare despre Biserica Adventistă. Prezentarea făcută de Sara i-a plăcut profesoarei, care a spus: este minunat să învățăm despre o altă credință în clasa noastră. În anul următor, Sara avea ore sâmbăta cu aceeași profesoare.
Femeia a făcut presiune asupra Sarei ca să participe la ore. Fiindcă Sara nu a participat, profesoara a început să o tachineze. Te rog să vii la școală, i-a spus ea. Nu vom spune nimănui că ai venit. Săptămână după săptămână, profesoara a insistat ca ea să vină la școală. Și i-a spus, aș putea să stau și eu acasă sâmbăta, spunea ea. Ar fi mai bine dacă să vin, decât să vin la școală. Spre surprinderea Sarei, colegii de clasă au început să o apere în fața profesoarei. Apoi, într-un sabat, când Sara era la biserică, învățătoarea a lăudat-o în fața colegilor și a spus, cu toate că Sara vine rar și nu vine în sabat, totuși ea învață mai bine ca voi, toți. Sara crede că aceasta este o binecuvântare din partea lui Dumnezeu, că spune că ea niciodată nu i-a fost rușine să-și mărturisească credința care o are. Colegii mei de clasă mă respectă și știu că pentru mine credința este ceva foarte serios. Vă mulțumim pentru darurile misionare oferite din cadrul școlii de sabat, care ajută la răspândirea Evangheliei a întregii lumi. Este minunat! Și să ne rugăm Domnului să studiem Cuvântul lui Dumnezeu, ca să putem să ne dea Duhul Sfânt, ca să putem sta tari în orice provocare care vine de la cel rău. Amin. Acum, în timpul unei cântări, melodii se va face strângerea darurilor. Aleluia, aleluia.
Acum ne vom ridica pentru rugăciune. Tatăl nostru și Stăpânul întregului univers, în fața Ta, Doamne, stăm plecați. Și Îți mulțumim, ne închinăm Ție și Îți mulțumim de cuvântul Tău cel Sfânt, despre adevărul Tău care a ajuns și la inimile noastre, Doamne. Îți mulțumim că Tu ne-L dai cu atâta bucurie ca noi să-L trăim. Să trăim, Doamne, după voia Ta. Te rugăm ca să pui în noi dorința și Duhul Tău cel Sfânt spre a studia cuvântul Tău. De a fi, Doamne, tari în fața ispitelor care vin asupra noastră și să fim ca o mărturie în fața tuturor când vor veni provocările asupra noastră. Suntem slabi, neputincioși, dar toată nădejdea și toată puterea vine de la Tine, Doamne, dacă cercetăm cuvântul Tău și îl punem în inimile noastre. Te lăudăm, Doamne, și Te preamărim pentru darurile care s-au strâns. Doamne, Tu împarte-le acolo unde duc lipsă, unde știi că este nevoie pentru a fi lucrarea Ta vestită cât mai mult și cât mai larg. Te rugăm și Îți mulțumim în numele Fiului Tău, Iisus Hristos. Amin. Amin. Vă salut, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Școala Cuvântului. Subiectul de astăzi, de fapt, sună ca o dilemă. Ce, până la urmă, va lua câștig sau va avea câștig? Va lua biruință? Lumină sau întuneric? Această dilemă se pare că ne privește pe fiecare dintre noi. Ce se subînțelege sub lumină și sub întuneric și ce spun Sfintele Scripturi despre aceasta? Alături de mine, colegii mei de platou, astăzi, și am onoarea să-i prezint, este pastorul Bisericii Adventiste de ziua 7-a, master în teologie, comentator al Sfintelor Scripturi, domnia sa, Alexandru Șochim. Bine ați venit! Mulțumim! De asemenea și inginer programator, mai nou este și moderator sau prezentator la Radio Vocea Speranței Chișinău, Republica Moldova, domnia sa Nicolae Popov. Bine ați venit! Mă bucur să fiu cu dumneavoastră! Domnilor, avem o provocare să încercăm să discutăm, nu că să încercăm, dar să descoperim ce spun Sfintele Scripturi despre lumină, despre întuneric și despre această mare luptă dintre acestea. Cine pe cine va birui? Cine va ieși învingător? Poveștele din copilărie ne spun că binele va birui sau va câștiga mereu. Este oare așa? Altădată ochii noștri astăzi văd că nedreptatea și răul și cel mai mare vrăjmaș al omenirii, moartea, se pare că s-a așezat pentru totdeauna aici, în casa noastră care se numește Planeta Pământ sau Sistemul Solar. Așa va rămânea întotdeauna sau ce spun Sfintele Scripturi? Evident că aș fi vrut să citesc, să dau citire, cuvintele directe ale Domnului Hristos din Evanghelia după Ioan, capitolul 12, versetul 35. Iisus le-a zis, lumina mai este puțină vreme în mijlocul vostru. Umblați ca unii care aveți lumina ca să nu vă cuprindă întunericul. Cine umblă în întuneric nu știe unde merge. Știți, o realitate dură. Dar cu toate acestea reflectă realitățile pe care noi astăzi le trăim. Știți, în conversația noastră, prima mea întrebare.
De ce compromisul este nociv pentru adevăr? Dacă îți place să știm mai întâi un pasaj din Evanghelie după Ioan, capitolul 8, versetul 44. Voi aveți de tată pe diavolul și vreți să împliniți poftile tatălui vostru. El, de la început, a fost ucigaș. Și, frază interesantă, și nu stă în adevăr. Și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune minciună, vorbește ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. Pe baza acestui verset, noi putem să dăm o definiție ce înseamnă întuneric. Întunericul este minciuna. Sau întunericul este lipsă de adevăr. Limbajul biblic prezintă această luptă între lumina și întunericul. Lumina prezintă adevărul. Lumina prezintă cuvântul. Deci cuvântul scris este lumină. Domnul Hristos a spus așa, sfințește prin cuvântul tău, căci cuvântul tău este adevăr. Tot Domnul Hristos a spus că eu sunt calea, adevărul și viața. Deci când noi vrem să dăm definiția ce înseamnă adevăr, noi în această concepție adevărului înțelegem în primul rând persoana, însuși Hristos este adevăr, în a doilea rând, cuvântul scris, revelația inspirată. E că aceste două surse noi avem ca modelul adevărului. Ce înseamnă compromis? Compromis este o cedare. O cedare a adevărului, dacă vorbim termeni spirituale. Compromisul în unele cazuri poate să fie ceva bun. Când merge vorba despre unele conflicte pământești, da, ca să găsim cumva pace, înțelegere și să conviețuim împreună, într-adevăr este nevoie de compromis din ambele părți. Dar când vorbim despre lucrurile înalte spirituale, despre principii morale, despre principiile fundamentale care conduce universul, în vedere principiile lui Dumnezeu, aici nu poate să fie compromis. Din momentul când lumina se duce la compromis cu întunericul, asta distruge lumina, asta înmulțește răul, deci compromis poate fi o toleranță față de rău. Și orice toleranță față de rău înmulțește răul. Și în fine, ca final, asta distruge fundamentul conducerii lui Dumnezeu în univers. De aceea, între Dumnezeu, între lumină și întunericul, nu poate să fie compromis. Deci, din textele pe care dumneavoastră le-ați citit, am înțeles câteva lucruri. În primul rând, am observat că există confruntarea dintre două ființe sau două clase superființe. Deci este Dumnezeu, da? Este Domnul Iisus, pentru că sunt cuvintele Lui, și o altă ființă opozantă, deci cea care se opoziționează lui Dumnezeu. Și fiecare dintre acestea aduce, una aduce lumină, și vorbim acum despre Dumnezeu, și când vorbim despre lumină, ceea ce ați prezentat, lămurește lucrurile reale, corect? Da. Realitatea care există. Și celălalt care păcălește. Acum, motivele de ce păcălește sau care sunt acestor superființe, nouă ne este cam greu să identificăm, nu este de fapt subiectul temei noastre, dar până la urmă înțelegem că unul prezintă adevăr, realitatea, și altul încearcă să zădărnicească realitatea. Eu corect am înțeles? Probabil pentru ascultătorul fidel este interesant o reformulare, probabil, a acestei întrebări. De ce compromisul este nociv pentru mine? Pentru adevăr e una. Probabil mulți nici nu știu ce înseamnă adevărul și nici nu interesează. Dar de ce este compromisul nociv pentru mine? De ce este nociv ca eu să mint?
De ce este nociv ca eu să-mi înșel? Soția, familia, partenerul de afaceri. De ce este nociv ca eu să trăiesc o viață într-o minciună permanentă? Permanent într-un stres că, iată, astăzi, mâine mă va prinde. Toate acestea nu duc altceva decât la degradarea sănătății, în primul rând, degradării minții noastre. Iar apoi, dacă ajungem la finalul vieții, omul totdeauna are această dorință pe care Dumnezeu a pus-o în inima lui, de a trăi permanent veșnic. Și iată, când ajungem la un final vieții, începe să gândească, dar oare este Dumnezeu, oare eu mai trăiesc, oare cât mai am, oare ce o să întâmple cu mine după aceasta? Iată, atunci începe să reflecte asupra acestui adevăr. Cât de nociv a fost compromisul pe care eu l-am făcut toată viața mea asupra adevărului lui Dumnezeu. Iată, asupra acestui gând, probabil este interesant de reflectat pentru omul ascultător, că este imperativ ca și de folos pentru orice om în lumea aceasta care trăiește să-și pună în regulă viața în dreptul adevărului, ca să nu permită compromisul în viața lui să nu afecteze această stare de bine, această sănătate și toate cele ce putem să numim noi ca ființă întreagă. Evident că acum vorbim despre niște realități. În cazul dat, realitatea privește lucrurile universale și care sunt ieșite din partea, din mâna lui Dumnezeu, pentru că El a creat Universul, a creat planeta noastră Pământ, ne-a creat pe noi, da, crearea noastră tot este un proces de procriere pe care a dăruit-o părinților noștri sau omenirii. Și până la urmă Dumnezeu a creat. El oferă adevărul, El prezintă adevărul, El prezintă realitate, un sinonim al adevărului. Există și în momentul în care prezintă sau zice despre realități, că, și care sunt realitățile pe care trăim noi? Sunt câteva foarte importante, suntem fundamentale. În primul rând, noi venim din mâna lui Dumnezeu, suntem creați, nu venim de la o maimuță sau, mă rog, de la niște moluște. Doi, există răul pe care Dumnezeu îl numește rău și îl numește că îl prezintă ca o patologie. Trei, demască pe cineva care este opozantul lui Dumnezeu, corect? Și care încearcă să înșele pe oameni. Și atât compromisul despre care ați prezentat, domnilor, de fapt privește realitatea, adevărul. Dumnezeu, evident că ne prezintă cum putem noi să fim salvați sau rezolvată problema pe care trăim noi, fenomenul care numește păcat, eu știu, moartea, cum poate fi rezolvat. Celălalt, opozantul, încearcă să ne compromită, da? Să ne aducă un compromis, să corupă realitățile pe care Dumnezeu le-a prezentat. Evident că dacă nu știi corect calea sau dacă nu știi care este realitatea, s-ar putea să faci pas greșit. Doar pe fiecare dintre noi ne interesează ce mâncăm. Exact. Ne interesează pe fiecare ce să facem, da. Pe unde să mergem, care este calea corectă. Ne interesează, nu? Și în cazul acesta, imaginați-vă că cineva vine, un impostor, și zice, știi, de fapt este altfel. Nu știu cum dumneavoastră, dar telefonul meu, ori pentru că este public telefonul meu, mă telefonează ultima vreme, nu știu, parcă mai des mă telefonează și îmi propun nu știu ce și eu înțeleg că sunt impostori. Mm-hmm. Și dacă eu mă compromit, mă las să fiu dus, voi fi păcălit. Și în cazul acesta, exact aceeași luptă este prezent aici vis-a-vis de realitățile absolute. Sunteți de acord? Da. Știți, ascultându-vă pe domniile voastre, am înțeles că e nevoie să înțelegem mai mult.
Și m-am întrebat, dar cum a fost în timpurile, eu știu, ucenicilor, pe timpul Domnului Iisus Hristos? Aidoma, adică la fel. Și interesant că în faptele, deci noi găsim în Sfintele Scripturi, partea care se numește Noul Testament, în Faptele Sfinților, Cartea Faptele Sfinților Apostoli, în capitolul 20, începând de la 27 versetul, întâlnim un discurs pe care îl prezintă Sfântul Apostol Pavel. Și el zice foarte interesant, zice că deja a intrat în societatea care o numeau ei biserică, care împărtășeau adevăruri sau realități absolute, cu alte învățături sau alte idei. Și el îi numește pe aceștia lupi răpitori. Au intrat ca și cum într-o... Bine, nouă nu ne este cunoscute aceste imagini, pentru că noi nu suntem, eu știu, ciobeni sau păstori și nu avem turme de oi. Adică poate am mai văzut că exotică undeva prin țara noastră, dar el face o asociere, pentru că este foarte bine cunoscută pentru contemporanii săi, și zice că sunt lupi care intră și rup, răpesc uițele din staul. Cine sunt aceștia? Cei cu lupi aceștia repetori pe care apostolul avertizează și zice că și în viitor vor fi tot aceiași? Am avut probabil mai perioadă în urmă, nu de mult, așa o poftă miuritică probabil să mă uit la multe videouri pe internet despre acești lupi în fizic, mă refer, da? Ciobani având oi, având câini păzitori, chiar și având câini, lupii intră. Și chiar în live am văzut, da? Deci stă lupul, așteaptă acolo momentul prielnic până să vină. Și zice oamenii că nu că și-a luat o oaie și-a mâncat și-a săturat, dar el merge și rupe tot. El nu mănâncă tot, evident, da? Mănâncă un pic, da? Dar rupe tot, strică tot, fărâmă tot. Ce se întâmplă cu acești lupi răpitori care îi numește Apostolul Pavel? Nu erau altceva decât niște oameni cu alte filozofii care intrau în această turmă, adică în această biserică, și stricau învățătura pe care o transmitea Apostolul Pavel direct din gura Domnului Hristos. Adică stricăciune ideologică. Exact. Eu aș citi încă o dată aceste două versete și vreau să subliniez câteva gânduri. Știu bine că după plecarea mea se vor vârâ între voi lupi răpitori. În limbajul biblic, turma reprezintă poporul lui Dumnezeu. Biserica, da. Lupi răpitori, ei nu sunt din turmă, ei vin din afara turmii. Dacă corect am înțeles acest gând. Altă natură. Altă natură. Și natura lor este natura unei fiare, care este gata să răpească. Și oițele aici, în cazul dat, poate să devină ca victimele. Noi putem să vedem acest aspect în istoria creștinismului. Dacă ne uităm în primele secole din istoria creștinismului, biserica era prigonită, persecutată, într-o formă foarte severă, de acești lupi răpitori. Din motivul că primii creștini, de exemplu, n-au vrut să se închine cultului împăratorului sau imperatorului, să se închine împăratul ca zeu, da, din acest motiv erau date niște legi să producă represii față de credincioși. Și că aceste legi erau ca lupi care au vrut să răpească din turmă. Dar versetul 30, eu văd încă o grupă de oameni și se vor scula din mijlocul vostru. Deci observați, lupi vin din afară și atacă turma, dar este o altă formă de atac. Se vor scula din mijlocul vostru, apare din mijlocul bisericii deja, oamenii care vor învăța lucrurile stricăcioase. Deci se schimbă tactica.
Noi vedem că în primele secoli, secolul I, secolul II până la secolul III, era persecuție și era o formă ca niște lupi sălbatici care vreau să răpească pradă. Din secolul al IV-lea, V-lea și în continuare, se schimbă metoda. Noi vedem cum puterea întunericului vrea să cucerească biserica ideologic, folosind denaturarea sau distorsionarea informației, folosind tălmăciri răzvrătite, da, sau denaturate, și prin acest mod să conducă mințile oamenilor. Și acest lucru s-a întâmplat anume prin procesul compromisului despre care am vorbit anterior. Deci compromisul era o cedare adevărului în folosul păgânismului. Și atunci când obiceiurile păgâne au pătruns în interiorul bisericii, în învățătură. Învățătură, anume ideologia. Mm-hmm. Da? Iar că asta tot era o răpire a oițelor de puterea întunericului. Da? Deci acest verset arată două faze de răpiri din partea lupilor. Și din afară și dinăuntru. Dar mi se pare că cea mai periculoasă este anume compromisul ideologic. Da? Că din motivul când biserica a fost persecutată, ea era mai unită, ea era mai dinamică. Biserica creștea. Tot mai mulți credincioși noi apăreau și sincer erau gata să moară pentru adevărul, pentru crezul lor. Dar din momentul când s-a început acest proces de compromis din secolul al IV-lea, în timpul când la putere a venit Constantin, da, această cedare de adevăr a adus ca biserica să piardă principiile morale. În biserică s-a pătruns întunericul, cu păreri de rău. Credeți că au rămas și lucrurile la ziua de astăzi la fel sau totuși au fost rezolvate? Eu mi-a plăcut ideea asta ce a spus domnul Alexandru. Mai periculos este atunci când din mijlocul lor a ieșit această răzvrătire, da? Și mă gândeam, de ce, până la această întrebare, ce înseamnă că din mijlocul lor, adică oamenii au început să se vândă unii pe alții, să se trădeze unii pe alții, nu mai aveau încredere unii pe alții. De ce apare situația aceasta? Ori că am fost eu, sau eul meu egoist a fost, mai știu eu, supărat pe cineva, sau eu am primit o sumă de bani oricare, da? Sau iarăși eu ceva, și iarăși eu, observați? Iar 2 Tesaloniceni, Pavel în capitolul 2, are așa un verset care spune, versetul 7, da? Căci taina fără de legii aș început să lucreze. Oare ce este această taină fără de legii? Și am stat și m-am gândit, despre ce fel de taină noi vorbim? Cum, când și unde a apărut această taină a fără de legii? Când a apărut taină? Unde a apărut? În cer, evident. Unde a apărut? Și la cine a apărut? La îngerul care era cel mai aproape de Dumnezeu. Și mi-am făcut așa o socoteală mea. Această taină a fără de legii începe cu o părere prea bună despre sine. Înțelegeți ce interesant? Lucifer s-a gândit în inima lui. Păi eu sunt aproape de Dumnezeu, eu ar trebui să fac, eu și iarăși eu, da? Și observați, această taină fără de lege începe și în biserică. Eu, păi de ce mă super pe mine? Eu vreau să am un câștig, eu și iarăși eu, da? O părere prea bună despre sine duce către această fără de lege și fără de lege aceasta duce la distrugere nemijlocit. Fyodor Dostoevski spunea interesant prin vorbirea sau deci unor eroi ai săi din lucrările pe care le-a avut că cel mai grav este faptul că diavolul nu vine cu numele său și numele său, ci vine numele Domnului Hristos. Vine în numele adevărului și proliferării iluminării ființelor umane, ca să lumineze.
Și asta este pericolul. Și zice, concluzionează printr-un erou, Dimitrie, în Frații Karamazov, zice că asta e cel mai mare pericol, grizând că de fapt îți prezintă adevărul, dar nu este. Nu este așa. Și lupta se dă pentru oameni, în inimile oamenilor. Deci omul trebuie să aleagă. Lucrurile... Da. Încă un detaliu la terminul fără de lege. Uh-huh. Taina fără de lege. Și început să lucreze. Cuvântul fără de lege, anomia sau antinomia, înseamnă negarea legii, respingerea legii. De fapt, Dumnezeu când a dat legea, legea este lumina pentru om. Acele principii morale care Dumnezeu a lăsat, ele sunt principiile de conduită a vieții omului. În ce constă întunericul, lucrarea întunericului? A nega legea lui Dumnezeu. Și ați ridicat întrebarea, noi vedem acum consecințele acestui lucru? Da, așa și este. Din momentul când biserica a făcut compromis și a cedat din partea adevărului spre minciună, legea a fost negată. Și eu văd aici cea mai mare greșeală teologică care a apărut în istoria ideologiei creștine, a nega legea lui Dumnezeu. A spune că ea nu este valabilă, că ea este, a rămas în timpurile vechi, noi trăim după alte principii, alte filozofii. Aici este cea mai mare greșeală. Și ca consecință noi avem acum încălcări grave ale poruncilor lui Dumnezeu. Oamenii se închină la chipuri, au alte zi de închinare, oamenii sunt zeificați, sfinții, da? Cei care poate au murit, au fost martiri, mucinici, da, ei sunt zeificați și ei sunt puși ca mijlocitori între Dumnezeu și oamenii. Toate aceste abateri sunt consecințele negării legii lui Dumnezeu. Dacă noi aș fi fost să rămânem pe standardul acestei lumini care a fost dată în Scriptură, în legea lui Dumnezeu, noi n-aș ajunge la această dezinformare. Și ulterior, sigur că întrebarea care ar suna, cum Sfintele Scripturi, Biblia, poate să ne ofere apărare? Deci, interesant, Faptele Apostolilor, același capitol 20, versetul 32. Și acum, fraților, vă încredințez în mâna lui Dumnezeu și a cuvântului Harului Său, adică ale Sfintelor Scripturi, care vă poate zidi sufletește și vă poate da moștenirea împreună cu toți cei sfinți. Deci, cu alte cuvinte, Sfintele Scripturi poate să ne ofere și salvare și protecție. Cum se întâmplă lucrul acesta? De ce Sfintele Scripturi? Prin studiere. Chiar azi dimineață vorbeam cu cineva și ziceam, mă sculam la ora 6 dimineața, din eram student și studiam Scriptura. Studiam cu interes pentru că aveam un scop. Doream să fiu botezat în Biserica Adventistă și vreau să cunosc acest adevăr. Este foarte important studiul acestui text, da, Sfintelor Scripturi, personal. Este foarte important acest lucru de studiat personal, pentru că adesea noi primim mâncare rugumată în gura altuia, da? Sau, și acest lucru poate să distorsioneze un pic situația și atunci începem să ne bazăm pe ce a zis cutare, ce a zis cutare lider sau ce a zis cutare om, da? Că iată acolo scrie, dar eu în genere n-am cercetat, nici n-am văzut că el acolo scrie, dar am auzit și eu că scrie acolo, da? De atâta este imperativ pentru noi, că și oameni liberi, zicem democrați, da? Care avem o gândire, o analiză, putem lua singurei să citim, evident, facem o comparație cu cei care ne vorbesc, discutăm lucrurile, analizăm și atât săpând astăzi un pic, mâine mai mult și tot așa să ajunge la descoperirea adevărului. Este așa un proverb, ești informat, ești protejat. Da. Într-adevăr, când noi suntem informați de sursă corectă, noi suntem protejați să nu fim dezinformați.
să nu cădem pradă lupilor răpitori care poate să ne amăjească pe noi. Care este sursa de informație care poate să ne protejeze pe noi? Este cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu s-a descoperit, adevărul, realitatea este descoperită prin cuvânt, Sfânta Scriptură. Și anume cuvântul demască sau dezvăluie înfățișarea falsă a întunericului. Cunoscând Scriptura, noi suntem protejați de influența întunericului. Este încă un pasaj frumos unde Domnul Hristos în Evanghelie după Ioan, capitolul 17, el face o rugăciune de mijlocire pentru ucenici. El spune, nu te rog să iei din lume, ci să-i păzești de cel rău. Noi te străim în lumea întunericului, în lumea răutății. Și Iisus se roagă ca credincioșii să fie păziți. În ce mod? Următorul pasaj, sfințește prin adevărul tău. Cuvântul tău este adevăr. Deci cuvântul este un instrument dat de Dumnezeu ca noi să fim păziți de lume, să fim sfințiți de această lume. Deci trebuie să folosim acest instrument pentru apărarea adevărului. Evident că în lumea pluralistică, unde fiecare are adevărul său, e nevoie de un reper. Și mai ales atunci când se începe un dialog. Dar dați-mi voie să citesc un pasaj din Sfintele Scripturi, în Proverbi, capitolul 16, versetul 25. Multe căi îi se par bune omului, dar la urmă duc la moarte. Și acum întrebarea mea. Pe ce ar trebui să se întemeieze rațiunea umană? Pentru că astăzi multe informații sunt și toate pretind că sunt veridice și încearcă să inducă, să inspire. Cineva își spune, și blogeri mai ales, își spun părerile despre viață și despre multe lucruri și despre obiecte și la ziua de astăzi sunt foarte solicitate și căutate. Și multe ne se par că sunt corecte, bune și altădată cele care intră în conflict sau un contrast sau care sunt prezentate ca contrast și dom'le, ce să facem noi? Pe ce ar trebui să ne întemeiem? Pe ce să se întemeieze rațiunea noastră? Vreau să adaug aici pentru că vând. De ce sunt solicitate? Pentru că vând. Am ascultat acum un interviu recent cu am mers o ședință judecată cu CEO-ul de la TikTok în fața acestui juriu a Statelor Unite ale Americii, celor 50 de congresmani, da? Dar o să revin asupra acestui... deci este în alta curte. Exact. Toată viața omul a avut nevoie de un reper. În toată viața, permanent, omul s-a ghidat după un lider oricare. Și mai ales în conflicte, atât cum avem conflict armate, permanent cineva se precipită sub autoritatea unui lider sau altuia. Da? Și permanent, și la un lider și la celălalt poți găsi și lucruri bune, poți găsi și lucruri rele. Am ascultat recent un dialog cu o persoană destul de înțeleaptă, fost consilier președințial, mi-a deschis ochii la multe lucruri și mi-am dat seama că multă lume astăzi este amăgită de acest content care se promovează pe internet, așa numiților consultanți și ce mai vrei, da? Blogger, cum ați mai spus. De ce? Pentru că aceștia vând. Aceste produse sunt solicitate pentru că ele vând. Vând orice, oricui. Iar aceste companii mari care sunt cu interesate, ele acestea își fac. Și vreau să revin acestui subiect care ziceam cu CEO-ul de la TikTok. Încearcă cumva să meargă pe o cale de judecată pentru că foarte multe date să vând Chinei, da, de la utilizatorii Statelor Unite, ceea ce ei sunt într-un conflict și atunci ei evident că au nevoie să filtreze lucrurile acestea. De ce noi nu deschidem ochii la ceea ce se întâmplă în jurul nostru și ceea ce noi vindem altora pe bani ieftini, pe bani puțini sau chiar pe gratis, sau chiar noi plătim internet, lumină și tot ce vrei, da? Informația în ziua de azi este foarte multă, dar ea costă foarte mulți bani, acea informație care vinde. Și este foarte important,
noi, ca cei care suntem persoane libere, cu discernământ, să facem această distincție și analiză, ceea ce noi oferim cadou, ca informație, da? Ceea ce se vinde și fără ca cineva să ne dea nouă niște bani. Este important ca acest cuvânt al Dumnezeu care ne dă nouă apărare și rațiunea pe care noi trebuie să o avem, ea să se precipite asupra altceva decât liderii acestor mass media, da? E să se precipite sub influența lui Dumnezeu și a cunoaște Scripturile. Mi-aduc aminte despre cuvintele pe care le-a scris, foarte interesant, un dialog, de fapt un monolog pe care îl prezintă către Corinteni, este a doua epistolă, Apostolul Pavel în capitolul 4, iar în versetul 4 zice despre orbirea înțelepților. Deci conflictul care este, că Dumnezeu a luat, separe lucrurile inacceptabile pentru societatea modernă de astăzi, care nu este acceptată, care nu este primită, așa după înțelepciunea omenească, așa cum se consideră, și a prezentat o realitate, un adevăr, deci o salvare. Pe când acești înțelepți îi numește apostolul orbiți, sunt orbi. Acum, evident, de ce acest termen pe care îl folosește Apostol Pavel? De ce el vorbește despre aceasta? Care este, de fapt, mesajul pe care el îl transmite societății noastre? De ce noi nu putem să ne bazăm pe rațiunea noastră, pe judecata noastră? Trebuie să constatăm faptul că și mintea noastră este stricată și denaturată. Este așa o frază interesantă unde Domnul Hristos spune că mulți vor ucide pe voi gândind că fac voia lui Dumnezeu. Asta e părerea lor. Asta e părerea lor. De ce? Eu n-aș pune ca autoritate mintea noastră, că și mintea noastră poate să greșească. Avem o nevoie de autoritate mai supremă decât rațiunea noastră. Autoritatea mai supremă trebuie să fie Creator care ne-a făcut pe noi și cuvântul care El ne-a dat. Și dacă judecata minții noastre se orientează nu la ceea ce noi simțim, că ceea ce noi simțim poate să ne orbească mintea. Cum și ați citat versetul, textul din Corinteni, că orbirea înțelepților, da? Uneori înțelepții cu mintea lor singur se orbesc. Deci, dacă noi punem ca prioritate acea lumină care a dat Creator, noi suntem asigurați ca să nu fim în întuneric, să nu fim orbi spiritual. Orbirea spirituală se face anume prin dezinformare. Puterea întunericului folosește dezinformarea și denaturarea adevărului ca să orbească mințile oamenilor, ca oamenii să nu cunoască lumina adevărului. Da? Deci noi trebuie să constatăm faptul că mintea noastră a devenit o arenă de luptă. Cât de important să alegem corect sursa de informație și autoritatea. Ce informație trebuie să fie pentru noi autoritate pentru orientirul în vieții. Eu parcă mă mănâncă niște lucruri și vreau să le spun aici, anume despre faptul că rațiunea umană, noi în general o bazăm în primul rând pe experiențe personale, pe experiențele părinților noștri, a liderilor care au influența asupra noastră și mai departe. Și noi toată această rațiune, noi o formăm pe baza cineva, da? Și ne pare că totul este corect, așa cum că a zis acela și parcă este bine și corect. Însă, dacă observați, societatea se modifică și se modifică foarte mult, mai ales cu tehnologiile care deja au intrat în societate, fără ca noi să le observăm cum ele ne schimbă. Și dacă vă mai aduceți aminte, fac o mică comparație între desene animate. Da? Desene animate care se promovau în spațiu asiatic, să zicem așa, da, Rusia și încolo, și desene care veneau din propaganda americană. Cum erau femeile îmbrăcate într-o parte și cum erau femeile îmbrăcate în cealaltă parte. Acum, îmbrăcămintea celor care erau 20 de ani în urmă, o vedem astăzi în societate. Acum, observați părinți care aveți copii și care se uită la desene și nu numai la acestea, da? Ce se promovează? Către ce se dorește ca să ajungă societatea de mâine, da? Astăzi nouă ne par niște lucruri aberante
nu știu ce lucruri se promovează în desene următoare care le vizionează copiii noștri, da? Dar mâine ele vor fi normale. Pentru că ai noștri le-au primit cu plăcere, vizionând tot felul de lucruri. Da? Observați că societatea se modelează așa cum cineva își dorește. Și noi asta nu observăm. Iar paritatea de a avea așa un gând, dați-i nouă copii până la 7 ani. Și noi să educăm. Deci, și vor fi al lor loiali permanent, toată viața, da? De ce lucrul acesta? Pentru că tot ce bagi în mintea omului din mititel, da, îi creezi o bază a rațiunii. Dar rațiunea noi trebuie să o bazăm pe Sfintele Scripturi. Rațiunea noastră trebuie să o precipităm asupra autorității cuvântului Dumnezeu. Altfel noi ne pierdem în lumea asta. Mulțumim foarte mult pentru că ați fost împreună cu noi la această emisiune. Mulțumim dumneavoastră. Vă dorim succese și sigur că subiectele pe care le-am discutat noi sunt foarte importante. Iar pentru prietenii noștri ar trebui să înțelegem că concluzia care putem să o facem la această emisiune, ca rezultatul discuțiilor pe care le-am avut, este faptul că lumina și astăzi biruie. Pentru că poate că te simți în întuneric, nu știi, sau altădată nici nu-ți dai seama că de fapt ești în întuneric. Ar trebui să te adresezi către Sfintele Scripturi, pentru că este cuvântul lui Dumnezeu, este descoperirea pe care a dat-o Dumnezeu și El este lumina. Să ieși la lumină, drag prieten, și sigur că te așteptăm pentru data viitoare. Însă, înainte ca să ne luăm rămas bun, îți ofer o recomandare în privința acestei cărți, Tragedia Veacurilor. Te invit să o găsești, fie online. Doamne Iisuse, ai îndurare, rugă asculte spuse în cer, liniște ia. Iisus
niciun med, n-am îndrăzneală, ochii spre tine, nici să-i ridic, rugă spre tine. Pacea Domnului, frați și surori, e timpul când trebuie ca să ne pregătim pentru zecim și daruri. Vreau să citesc un text care poate fiecare dintre noi l-am experimentat și vrem ca să îl mai citesc încă o dată. Aduceți însă la casa visteriei toate zecierile ca să fie hrană în casa mea. Puneți-mă astfel la încercare, zice Domnul oștirilor, și veți vedea. Dacă nu voi deschide zăgazurile cerurilor și dacă nu voi turna peste voi belșug de binecuvântare. Cred că textul acesta, poate l-ați experimentat și ați avut experiențe deosebite atunci când l-ați pus pe Dumnezeu la încercare sau când ați întors lui Dumnezeu, ați adus la casa visteriei toate zecierile ca să fie hrană în casa lui Dumnezeu. Și iată că aici cuvântul lui Dumnezeu spune că puneți-mă astfel la încercare și veți vedea dacă nu voi turna belșug de binecuvântare. Aici ne este arătat și ne spune că Dumnezeu poate ca să ne dea belșug de binecuvântare dacă întoarcem ceea ce este lui Dumnezeu. Se povestește despre o familie că a dus sau dorea ca să înapoieze partea Domnului și nu mai aveau bani în buzunar. Și spune această familie că doi copii mici de tot care le trebuia ca să cumpere scutece și multe alte hrană și toate celelalte lucruri și spune că soția spune soțul, ar fi bine ca să dăm sabatul viitor să înapoiem zecimea lui Dumnezeu. Dar soțul spune că nu, o dăm acum. Dar spune că nu ne rămâne bani de cheltuială, ce facem? Domnul se va îngriji. Și spune că soțul a scris partea care îi se cuvine lui Dumnezeu, a dat toți banii cât aveau, 1000 de euro sau mai mult, nu mai știu cât, dar important că nu le rămăsase nimic în buzunar. Și spune că cu lacrimi în ochi povestesc această experiență, această familie și zice că i-am înapoiat lui Dumnezeu partea care îi se cuvine și a doua zi am făcut mult mai mulți bani decât acei 1000 de euro care trebuia ca să îi înapoiem lui Dumnezeu. Și spune că l-am pus pe Dumnezeu la încercare și Dumnezeu ne-a turnat belșug de binecuvântare peste fiecare dintre noi dacă i-am dat lui Dumnezeu ce îi se cuvine. Deci să-L punem pe Dumnezeu la încercare și veți vedea că binecuvântările inundă familia și inimile fiecare dintre noi dacă noi îl punem pe primul loc pe Dumnezeu și înapoiem ceea ce îi se cuvine lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute ca fiecare să-L punem la încercare și să-i înapoiem partea care îi se cuvine lui Dumnezeu. În timpul unei melodii se va face strângerea darurilor și a zecimilor. Thank you.
Vă invit la rugăciune. Tată bun din ceruri, venim ca să ne închinăm și să-ți mulțumim pentru că Tu ne porți de grijă, ne binecuvântezi și suntem recunoscători și mulțumitori pentru binecuvântările și mâna care ne conduce. Te rugăm să ne ajuți, Doamne, ca să fim cu inimă largă pentru ca să întoarcem ceea ce îți aparține și astfel vom primi binecuvântări nespus de mari din partea Ta. Ajută-ne ca să fim credincioși și să-ți servim până la sfârșitul vieții noastre, rămânând datori la picioarele Tale, să aducem închinare și laudă prin Iisus. Amin. Pacea Domnului! Vreau ca, înainte ca să vă povestesc povestirea, vreau ca Andreea să-mi spună porunca a cincea. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta pentru ca să-ți se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Despre ce credeți că o să vă vorbesc astăzi, după textul citit? Despre părinți și despre copii, da? Vreau să vă întreb, vin mai aproape de voi ca să puteți să-mi răspundeți. Vreau să vă întreb așa o întrebare. Cine din voi măcar o singură dată a spus o minciunică părinților, așa mică, mică? Cine a spus? Măcar o dată. Toți, da? De exemplu, a fost așa o situație în care părinții să vă roage să faceți ceva și voi, spunând că ați făcut, n-ați făcut. Ați făcut așa ceva? Puteți să-mi spuneți așa un exemplu din viața voastră? Evelina. Așa nu o să-mi spui, de aici în față... Eu, de exemplu, din sală cunosc pe cineva care când părinții l-au rugat să pună fasole, a pus toate fasolele într-un cuib. Și a spus că a terminat, da? Da, îl cunosc. Astăzi o să vă vorbesc despre un tată și despre un băiețel. Se spune că acest tată era așa de harnic că toată lumea lăuda. Însă băiețelul lui era opusul lui. Era atât de lenos, era așa de lene, că tocmai se plictisea să stea într-un loc. Stătea într-un loc, se ducea în alt loc și așa toată ziua. Și într-o zi s-a dus el la tatălui și a spus: tată, am văzut în curte la niște copilași, niște ghetuțe așa de frumoase, atât de mult mi le doresc. Și tatăl îi spuse: păi băiete, la lenos ce ești tu, tu nu meriți aceste ghetuțe. Ca tu să ai aceste ghetuțe, trebuie să muncești ca să câștigi bani. La băiat nu i-a convenit propunerea tatălui. S-a hotărât ca să lenevească mai departe. Însă a doua zi el iarăși se gândește la ghetuțele cele și iar se duce la tatăl și spune: tată, dar vreau ghetuțele cele. Și tatăl îi spune: muncește, îți dau bani și îți cumperi ghetuțele. N-a fost el de acord. A mai lenevit o zi. Și până la urmă se gândește el: mă duc să văd ce vrea tata ca să fac eu. S-a dus el la tatălui și tatăl îi spune: în podul casei avem niște grâu pe care tu trebuie ca să-l vânturi. Și după ce îl vei pune în saci, eu îți voi da banii și tu îți vei cumpăra ghetele de care ai nevoie. Zis și făcut. Ce credeți? S-a dus în pod, a stat el, s-a uitat la acel grâu, i s-a părut cam mult. Și într-o parte a văzut așa
niște fân, s-a dus, a culcat în acel fân, a dormit acolo vreo jumate de oră, a mai stat cât socotea el că poate să-l amăgească pe tatăl că a lucrat și s-a dus bucuros la tata și spune: gata, am terminat. Dar tatăl se uită la el și spune: nu, tu nu ai făcut ceea ce te-am rugat, treci chiar acum la lucru, nu-ți dau niciun leu. S-a dus el a doua zi în pod și se gândea el în sinea lui: cred că tata, în timp ce eu dormeam, a venit și m-a văzut că dorm. Astăzi nu o să dorm, dar o să mă pun de pândă. O să-l pândesc și sigur nu o să mă vadă când nu lucrez. A stat el vreo jumate de oră la pândă și se duce iarăși la tatălui și spune: gata, tata, am terminat. Și tatăl se uită la el și spune: măi, nu destul că ești lenos, dar mai ești și mincinos încă. N-ai terminat tu nicio brânză, nimic. Atunci băiatul se gândește: măi, dar de unde cunoaște tata că n-am făcut eu lucru? Dar totuși dorea ghetuțele. S-a dus el în pod și a zis: dă să fac eu acest lucru, ce mă costă, o jumate de oră și termin. Și când a pus prima lopată în grâu, ce credeți că a găsit? Ghetuțele. Ghetuțele erau acolo și de aici tatăl cunoștea că el nu a lucrat. I-a fost atât de rușine că îndată a început să lucreze așa de repede și după ce a terminat lucrul s-a dus și l-a ajutat și pe tatălui. A făcut și în curte și în grădină. Și aceasta a fost pentru el o lecție, ca să muncească pentru ca să obțină ceea ce dorea el. Și de atunci acest băiețel a devenit un om ascultător, muncitor și ascultat de părinții lui. Lecția pe care o avem și noi și voi, cei micuți, este ca să ascultăm de părinți, dar în primul rând să ascultăm de Dumnezeu. Și vreau ca la încheiere să citiți două texte pe care le-am pregătit. Efeseni 6 cu 1, 2 și 3. Copiii, ascultați în Domnul de părinții voștri, căci este drept. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta este cea din tâi poruncă însoțită de o făgăduință, ca să fii fericit și să trăiești multe vreme pe pământ. Colosieni 3 cu 20. Copii, ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, căci lucrul acesta place Domnului. Dragi copii, haideți să ascultăm și de părinți, dar mai important este să ascultăm de Dumnezeu, da? Și vreau ca în aceste momente unul din părinți să se roage pentru copii. Cine dorește? Vă invit la rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim cu recunoștință în fața ta și îți mulțumim prin numele Domnului Iisus pentru că tu ne-ai binecuvântat cu copilași. Mulțumim pentru că tu ne-ai ajutat ca noi să fim cu toți în biserica ta. Însă dorim ca acești copilași să-i predăm pe altarul tău și dorim ca să fie o bucurie pentru noi și pentru cei din jurul nostru. Te rugăm să-i binecuvântezi cu credincioșie, cu multă înțelepciune, chiar dacă încă sunt mici. Și dorim, Bunule Părinte, ca Tu să-i ajuți, ca trecând prin această lume, să poată ca împreună cu noi și noi împreună cu Tine să învingem păcatul. Binecuvântează toți părinții și ajută-ne ca noi, ca părinți, să dăm acea educație corespunzătoare pentru împărăția Ta. Prin numele Domnului Iisus Te rugăm și Îți mulțumim. Amin. Stimați frați și surori, vă salutăm cu pacea Domnului Iisus, bun venit în această dimineață la odihnă și închinare. Este o cântare care noi o cântăm cel mai mult, mi se pare că la mormântări, așa mai rar o cântăm. Și vă aduceți aminte cântarea: când din zor și până noapte pentru Domnul vom lucra și în luptele credinței tari vom sta. Ce cântare asta?
Când la sunetul de trâmbiță. Se începe strofa aceasta când din zori, da? Pentru Domnul vom lucra. Sau dacă pentru Domnul vom lucra, dacă pentru Domnul vom sta tari, dacă. Răspuns la întrebarea aceasta, vom fi fraților în împărăția lui Dumnezeu? Și răspunsul este cu dacă, așa? Dacă vom asculta, dacă vom face, dacă vom împlini și dacă vom face tot ceea ce zice Domnul. Aș vrea ca în următoarele momente din această dimineață să deschidem Sfintele Scripturi și să căutăm Cuvântul lui Dumnezeu în ceea ce privește convingerea noastră că suntem noi pe o cale dreaptă sau pe o cale strâmbă. Cred că ceea ce vreau să povestesc, cunosc foarte mulți cei care conduc mașina, care sunt șoferi. Când mergi pe un drum și drumul dintr-o dată din asfalt se preface într-un drum de piatră, da? Și apoi mai mergi și parcă dispare și piatra și vezi de-amă că mai mulți brusturi sunt pe lângă drum. Mergi mai departe și apoi nu mai dispar și urmele. Ce întrebare îți pui când drumul devine din ce în ce mai neumblat? Care este întrebarea? Corect merg eu sau nu? Și care este motivul care te face să-ți pui întrebarea? Corect merg sau nu corect merg? Bun, drumul este necunoscut, dar de unde știi că mergi corect sau nu mergi corect? Și în moment ce îți dai seama că drumul nu este exact sau nu ești sigur, cu ce viteză mergi? Mergi mai încet, deja cauți, te învârtești în jur să vezi semne, să vezi inscripții. Dar chiar dacă drumul este cumva foarte abandonat, foarte așa lăsat în dărâmătură, dar apare un semn în care scrie un indicator înainte, 30 de kilometri, capitala, da? Ei, dintr-o dată zici, bă, chiar dacă nu a umblat nimeni, chiar dacă drumul e rău, dar dacă există semnul, atunci eu mă voi ține de acest drum. Care este puterea semnelor? Semnul îți dă convingerea. Și dintr-o dată, tot ce a fost în sufletul tău așa de nesiguranță, de îndoială, ce începi să faci? Îți reiei poziția, stai drept și mergi înainte cu toată viteza pe care drumul ți-l propune. Nu mai ai îndoială, nu mai stai în încordat, pentru că un semn îți ia de pe suflet orice îndoială pe care o ai. Vreau să vă întreb, în domeniul spiritual, oare nu este tot așa? Câte îndoieli avem noi? De câte ori suntem nesiguri pe drumul credinței și în moment ce avem un semn, dintr-o dată noi spunem, da, este corect. Vreau să vă întreb, cine dintre dumneavoastră și-a pus vreodată întrebarea, dar e dreaptă credința pe care o avem noi sau nu? Cine și-a pus această întrebare? Cel puțin, măcar o dată în viață. V-ați pus întrebarea, da? Dar e drept ce credem noi? Oare nu cumva ne înșelăm? Pentru că în moment ce te întâlnești cu unii, cu alții la piață și ei îți oferă o carte sau îți spune la noi este adevărul sau mai ai niște discuții așa mai aprinse, dintr-o dată zici, păi, dar parcă ei au dreptate. Și ei sunt mulți. Și ei sunt organizați. Și viața, se pare că clocotește viața de credință în biserica lor și dintr-o dată apare îndoială în suflet. Dar oare noi, o mână de oameni, oare nu cumva ne-am înșelat, nu cumva ne-am rătăcit? Și în momentul acestor întrebări pe care le avem, dintr-o dată apare un semn. Zicea, nu, e corect, e bun așa, noi mergem pe un drum corect. Care sunt semnele care ați aștepta ca ele să apară în față, ca să ne convingă că drumul sau calea pe care noi mergem este corectă? Care este semnul? Apare legea, da? Și citim în lege, da, noi suntem drepți, așa zice legea. Că-și ce zice legea ta? Da, dar câte confesiuni religioase sunt în care țin sabatul, nu numai noi? De unde știm? Dorința noastră este ca să vedem semne. Vreau să vă întreb, este o dorință corectă sau una strâmbă? Doamne, dă-ne un semn. Faptul că Gedeon a zis, Doamne, eu nu știu, mă chemi Tu sau nu mă chemi și am îndoială, vreau să-mi dai un semn. Ce zice Gedeon?
Voi pune lâna pe arie și dacă lâna va fi umedă și aria va fi uscată, înseamnă că e de la tine. Și exact așa se întâmplă. Și ce zice Gideon? Poate e o coincidență. Dar acum vreau ca să stea invers. Doamne, dacă Tu mă chemi ca să eliberezi poporul, lâna să fie uscată, dar aria să fie toată udă, pământul ud. Și a doua zi, așa și s-a întâmplat. Vreau să vă întreb, e corect ceea ce face Gideon sau nu? Un alt caz pe care l-am citit despre o tânără, o adolescentă, i-a căzut examenul sâmbăta. Și acum zice, Doamne, ce să fac? Nu știu, să merg la examen sau să nu merg sâmbăta. Și ea zice așa, vreau să pun un semn. Avea în fața apartamentului lor o, nu știu cum se zice în română, carmușca, unde pune semințe pentru păsări. Ceva, o plată așa din lemn, legată cu ață, unde pui semințe și vin păsările și mănâncă. Și zice, Doamne, dacă eu pun semința acolo și mâine dimineață când mă trezesc, sunt neatinse și păsările nu vor veni ca să mănânce, acesta este dovada că Tu îmi spui că nu trebuie să merg la examen sâmbătă. Și spune, m-am trezit dimineață și când m-am uitat, vrăbile stăteau roi, dar niciuna nu a venit acolo ca să mănânce semințele. Și am înțeles că Domnul îmi spune că nu trebuie să mă duc la examen sâmbătă. Noi, dumneavoastră, ați spune așa semne? Dar când apare întrebarea să pun semn sau să nu pun semn? Când vine îndoiala. Iar îndoiala te face, Doamne, dar oare e corect? E bun ceea ce fac eu? Este scris așa cum Tu îmi zici mie? Sau nu este așa? Se spune despre marele compozitor Mozart că a fost logodit, însă pe parcurs tânăra fată, mireasa, s-a răzgândit. Și-a rupt logodna. Mai târziu, după ce Mozart a devenit un geniu și a fost recunoscut ca fiind un mare om, i-a mărturisit. Nu am știut nimic despre măreția geniului său. Eu am văzut în el doar un om mic. Dacă ar fi știut, mai rupea logodna. Ea n-a văzut semne că omul acesta va deveni un om mare. Spuneam noi când eram copii în urătură, semne bune anuare. Iar noi știm cumva ca să înțelegem și să-i catalogăm pe oameni după anumite semne. Bă, dacă e ascultător de părinți, dacă face așa, dacă face așa, înseamnă că e un om bun. Nu știu ce să fac, să mă căsătoresc cu băiatul acesta sau nu. Dar văd că parcă vine la biserică, văd parcă este credincios, e ascultător de părinți. Și apoi s-a căsătorit. Și după 2-3 ani a divorțat și zice, a avut toate semnele bune. Totul era perfect. Oare ce s-a întâmplat? De ce nu a mers la noi viața? N-am avut alte semne decât semne bune. Deci nu totdeauna semnele ne indică că viitorul va fi unul frumos sau luminos. Nu totdeauna semnele spun că anul va fi bun. Da, dacă ne uităm după cum zboară cioroi, după cum crește, cum zboară cărăbușii sau după alte semne în natură, noi putem să ne înșelăm și să nu dăm greș. Dar în ceea ce privește viața spirituală, sunt oare semne care indică e dreaptă calea, e corect drumul sau nu? Vă invit ca să deschidem cuvântul lui Dumnezeu în Evanghelia după Matei, capitolul 12, începând cu textul 38. Atunci unii din cărturari și din farisei au luat cuvântul și au zis, Învățătorule, am vrea să vedem un semn de la tine. Care era întrebarea care îi frământa pe ei, pe acești oameni? Ești tu Mesia? Ești tu cel care l-am așteptat de veacuri? Sau nu ești tu? Și acum ei vin și zic, dă-ne un semn. Altădată când au venit la Iisus, i-au zis, până când ai de gând să ne ții sufletele în încordare? Spune-ne, ești tu sau nu ești tu? Apoi Ioan Botezătorul trimite ucenicii întrebându-L pe Iisus, ești tu cel care trebuie să vină sau nu ești tu? Vreau să vă întreb, ce este în sufletul acestor oameni? Îndoiala. Este el sau nu este?
Vreau să vă întreb, dar pe parcursul vieții până în prezent, a spulberat Iisus aceste îndoiele ale lor sau ei n-au observat? Era o poveste care circula la noi în sat, că cineva a vândut unui brigadier, a vândut vițelul. Și acela nu i-o dat bani. Trece un an și el zice, băi, dar ai de gând să-mi plătești? Și el zice, da, era un pic așa cam zaicrie la cuvânt, zice, da, da, încă n-ai simțit? Dar el adăuga în fiecare lună, adăuga la salariu, așa, îi făcea salariu mai mare ca cumva să-și răscumpere cumpărătura. Deci sunt semne în care noi nu prea le simțim. Și până acum a făcut atâtea semne, atâtea minuni și ei vin și cer de la Iisus ce? Dă-ne un semn. Vreau să vă întreb, ei au simțit sau n-au simțit? De ce n-au simțit semnele acestea? Doar erau semne extraordinare. N-au văzut ei. Nu le spune Iisus ucenicilor. De ce îi spuneți lui Ioan Botezătorul? Că ce fac orbii? Văd, surzi aud, leproșii sunt curățiți, morți învie și săracilor li se predică Evanghelia. Duceți și spuneți, iată semnele acestea. Știa Ioan Botezătorul aceste semne? Le știa. Știau cărturarii și fariseii despre semnele acestea? Le știau. De ce ei zic, mai dă-ne un semn? Adică la mulțimea semnilor pe care le-am văzut, noi mai cerem încă adăugător semnul. E greșit sau nu e greșit să mai cerem un semn adăugător? Vreau să vă întreb, când porunca Domnului este clară și este explicită, ce să facem și ce să nu facem? De ce mai cerem un semn de la Domnul? Doamne, trebuie să ținem cele 10 porunci sau nu trebuie ca să le ținem? Și noi zicem, de spunem noi un semn. Și nu știu ce semn. Dacă se usucă salcânul de la poartă, înseamnă că gata. Noi nu trebuie să ținem. Dar dacă înflorește în mijlocul iernii salcânul, apoi noi trebuie să ținem cele 10 porunci. Vreau să vă întreb, sunt bune semnele acestea sau este încumetare? Uitați-vă ce le răspunde Domnul Iisus Hristos. Un neam viclean și preacurvar cere un semn. Cum îi numești pe ei? Vicleni și preacurvari. Ce legătură este între cererea oamenilor de semn și cu preacurvia și cu viclenia? Dorința aceasta a oamenilor de semne este cumva legat de partea lor interioară stricată deja? De ce îi numește Iisus preacurvar? Adică, ca niște oameni care le place și lumea, dar ar vrea și mântuirea. Și cumva ar vrea să-și, nu știu cum să explic fenomenul acesta, când oamenii le place în lume și caută, n-am cuvântul moldovnesc, caută zațepcă. Cum se zice? Ha? De ce să agățe de ceva ca să nu îl caute pe Dumnezeu și să nu respecte? Adică caută un motiv, caută nod în papără cumva. Să se lege. Pentru că atât de mult îi place lumea. Și atât de mult ar vrea să fie acolo. Și aici se pare că nu este nimic extraordinar, nimic ieșit din comun. Din cauza aceasta Iisus îi numește vicleni și preacurvari. Și totuși, le dă semne sau nu le dă semne acestor oameni? Cu toată necredința lor, totuși Iisus le dă un semn. Și spune, nu îi se va da alt semn decât semnul prorocului Ioana. Și care era semnul prorocului Ioana? Textul 40. Căci după cum Ioana a stat 3 zile și 3 nopți în pântecile chitului, tot așa și fiul omului va sta 3 zile și 3 nopți în inima pământului. Bărbații din Ninive se vor scula alături de neamul acesta în ziua judecății și vor osândi, pentru că ei s-au pocăit la propovăduirea lui Ioana. Și iată că aici este unul mai mare decât Ioana. În ce a constat semnul acesta lui Ioana? Ioana a stat 3 zile, 3 nopți în pântecile peștelui. Iisus va sta 3 zile și 3 nopți în mormânt sau va sta în pământ. Apoi va învia. Și Iisus zice, iată semnul acesta. De ce pe Ioana l-au ascultat, dar pe Iisus nu l-au ascultat? Cuvântul inspirat spune așa, că atunci când a fost întrebat de semn, Iisus a suspinat adânc
în inima sa. Pentru ce cere neamul acesta un semn? Locuitorii metropolii păgâne s-au cutremurat când au auzit avertizarea de la Dumnezeu. Și nici împăratul, și nici marii boieri, nici marii oameni, nici țărani, nici oamenii simpli din Ninive n-au zis: și cum ne convingi tu pe noi că peste 40 de zile arde cetatea? Ia convinge-ne. Au zis ei așa? Ei au luat-o în serios și au zis: bă, omul acesta spune lucruri grele. Și se va întâmpla lucrul acesta. Și împăratul, și oamenii mari, și oamenii mici, săraci, slobozi, bogați și tot soiul de oameni, l-au ascultat pe Ioana. Și chiar zice, și vitele, și toate animalele care le aveau în cetate, să nu bea, să nu mănânce, să postească, să se plece înaintea lui Dumnezeu. Și împăratul zice, poate că Dumnezeu va avea milă de noi. Interesant faptul. Păgânii nu cer semne. Ei nu au nevoie de semne. Lor le este de ajuns doar cuvântul prorocului lui Dumnezeu. Ce credință au oamenii aceștia în comparație cu cei care au fost crescuți de mici cu Biblia? Ce diferență între aceste două mari orașe? Ninive, Ierusalimul sau Capernaumul? Regii, nobili s-au umilit, cei mai mari și cei mai mici au strigat împreună către Dumnezeu cerurilor. Și lor le-a fost dat harul lui Dumnezeu. Cea mai mare bogăție pe care poate să o primească cineva din partea lui Dumnezeu, știți care este? Harul, mila lui Dumnezeu. Noi meritam moartea, dar Dumnezeu ne-a dat milă. Și prin urmare Iisus zice că bărbații din Ninive, în ziua judecății, ce vor face? Se vor scula și zice, cum de ați cerut voi semne? De ce nu l-ați crezut pe Iisus? De ce nu l-ați crezut pe proroc? Noi l-am ascultat pe Ioana, măcar că Ioana n-a venit cu un mesaj dulce, cu unul frumos. El n-a venit cu un mesaj înfrumusețat. El n-a venit cu un mesaj împopoțat cu semne și cu minuni, ci strigătul lui a fost simplu, 40 de zile și cetatea va fi arsă. Și ce vor face bărbații din Ninive? Îi vor osândi, a zică, noi, de ce am ascultat și voi nu ați ascultat? Noi, de ce am crezut și voi nu ați crezut? Și cuvântul inspirat zice, când în zilele noastre este prezentată solia adevărului, se găsesc mulți care se aseamnă iudeilor și strigă la voi în biserică, să fac minuni. Și vreau să vă întreb, sincer, sunt minuni în biserica noastră sau nu? Cam nesiguri sunteți. Pentru că nu aveți un răspuns. Da și amin. Avem minuni. Sunt minuni sau nu sunt minuni? Când mă întreabă, păi voi ați auzit că la mănăstirea Cutare, că în biserica Cutare, că uite se întâmplă minuni, că acolo coboară foc din cer, morții învie, bolnavii se vindecă. Mari minuni se întâmplă. Dar la voi, ce minune se întâmplă la noi? Ei, noi ne rugăm și acă dă Domnul ploaie. Mă durea într-o parte, m-am rugat și până seara m-am apucat de lucru și mi-a trecut. Eu zic, și asta e minuni? Ha? E minuni că vă durea într-o parte și vă trec până seara? Strigă oamenii, arată-ne un semn, dați-ne minuni. Și Scriptura spune că Hristos n-a săvârșit nicio minune la cererea fariseilor. Deci când cineva cere minune, Iisus n-a făcut minune. El n-a făcut în pustie o minune ca răspuns la provocarea lui Satana. Fă pâine. Bun, facem pâine. Dacă vrei minunea, uite că îți facem minune. Este minune sau nu? Vino și hai să vezi că facem noi minunea. Iisus n-a răspuns la această provocare. Și atenție mai departe ce zice cuvântul inspirat. Nici nouă nu ne dă puterea pentru a ne răzbuna sau pentru a satisface cererile necredinței sau ale mândriei. Deci niciodată Dumnezeu nu va da puterea bisericii. Cu ce scop? Să le arătăm noi lor cine are dreptate, să facem noi o minune, să le ștergem nasul la toți și să ne satisfacă mândria noastră. Și totuși, Evanghelia nu este lipsită de semnul originii ei dumnezeiești. Adică totuși, deși nu vedem minuni vizibile, extraordinare, totuși, oriunde pătrunde Evanghelia, nu există lipsă de minune.
Și în ce constă minunile acestea? Și întrebarea sau răspunsul este în formă de întrebare. Nu este o minune faptul că noi putem să ne smulgem din robia celui rău? Nu zice Domnul Iisus, femeia aceasta a fost atâția ani legată de satana. Nu este o minune că acum este liberă? Da? Nu este dovada că putem să ne smulgem din această robie? Vrăjmășia împotriva lui satana nu izvorăște din inima omului, ci este sădită prin harul lui Dumnezeu în inima noastră și este minunea cea mai mare a lui Dumnezeu când simți respingere și groază față de păcat. Deci asta este minunea. Când cineva care a fost stăpânit de o voință încăpăzinată și rătăcită este eliberat și se supune cu toată inima atracției puterii lui Dumnezeu, se săvârșește o minune ca atunci când cineva care a fost într-o mare rătăcire și ajunge să înțeleagă adevărul moral. Aceasta este minunea cea mai mare. Când mintea este confuză și este rătăcită și Dumnezeu aduce lumină în ea, aceasta este minunea. Dar vreau să întreb, sunt minuni vizibile acestea? Puteți să le arătați la televizor aceste minuni? Știi, toată lumea, facem fotografii, punem pe internet la astfel de minuni? Nu. Când o inimă este consacrată lui Dumnezeu și când arzi de dorința ca să slujești pe El cu o râmnă mai mare, cu o dorință mai mare, nu este dovada minunii că ceva se întâmplă în sufletul meu? De fiecare dată când o persoană se convertește și învață să-L iubească pe Dumnezeu și să țină poruncile Lui, se împlinește făgăduința lui Dumnezeu. Vă voi da o inimă nouă și voi pune un duh nou în voi. Iată care este minunea. Și aceasta este puterea Evangheliei. Schimbarea în inima omului sau transformarea caracterului constituie o minune care descoperă pentru totdeauna, descoperă un mântuitor care este viu și care lucrează pentru mântuirea miilor de suflete. Deci aceasta este minunea lui Dumnezeu. Și acum ei se întorc și zic, Doamne, arată-ne o minune. Dacă ar fi să verificăm capitolul 16, textul 1 la 3. Fariseii și saducheii s-au apropiat de Iisus ca să-L ispitească. I-au cerut să le arate un semn. Observați, iarăși, ei cer semn. Drept răspuns, Iisus le-a zis, când se înserează, voi zice, sare să fie vreme frumoasă, că cerul este roșu. Ați știut dinainte ca să ploaie și a să răcească? Am știut, cu o săptămână am știut. Toți au știut. Dar de unde știm noi? Avem slujba care se ocupă cu asta. Dar de ce nu avem slujbe care să ne arăte în ce vremuri trăim noi? Drept Iisus răspuns le-a zis, și dimineața ziceți, are să fie furtună, că cerul este roșu posomorât. Și cum îi numește El? I-a numit vicleni, prea curvari, și acum zice, fățarnicilor, știți să vă uitați în internet după vreme, da? Dar de ce nu căutați, ce să faceți? Să deosebiți semnele vremurilor. Iată minunea pe care Dumnezeu o va da. Să știm, să deosebim ce? Semnele vremurilor. Aș vrea ca să ne dea Dumnezeu înțelepciune. Ca să prețuim lucrarea invizibilă a Duhului Sfânt, este ca lucrarea vântului. Așa spune El în Evanghelia după Ioan, în capitolul 3, în discuția cu Nicodim. Cum are loc această schimbare, Doamne? Cum se transformă un om bătrân, un om rău, un om încăpățânat, un om care a mers împotriva voii lui Dumnezeu? Cum devine el un om sfânt și un nou născut? Și ce zice Iisus Hristos? Adevărat îți spun că vântul suflă încotro vrea și i-auzi vuietul, 3:8 citesc, dar nu știi de unde vine nici încotro merge. Tot așa este cu oricine este născut din Duhul. Iată minunea, ca a vântului. Vezi că suflă, dar nu știi de unde vine și unde se duce, dar vezi mișcarea și inimile schimbate
vezi sufletele care sunt atrase de Dumnezeu. Și Nicodim îi zice, cum se poate așa ceva? Cum se poate face așa ceva? Iisus i-a răspuns, adevărat, adevărat îți spun că noi vorbim ce știm și mărturisim ce am văzut și voi nu primiți mărturia noastră. Dacă v-am vorbit despre lucruri pământești și nu credeți, cum veți crede când vă voi vorbi despre lucrurile cerești? Adică minunile trebuie să fie de o altă natură. Dacă cele pământești nu le înțelegem, cum vom înțelege minunile cerului? Minunile când Dumnezeu le face peste sufletele noastre. Fraților, vreau să vă întreb, ați avut parte de o minune săptămâna trecută? De o minune a schimbării? De o minune a, aha, ia că de ce Dumnezeu a îngăduit în viața mea? Vrea să-mi schimbe cătăturile, vrea să-mi schimbe vorba, vrea să-mi schimbe faptele. Ia că, acum înțeleg eu de ce Dumnezeu a îngăduit necazul acesta sau problema aceasta. Iată de ce. Că vrea să facă minuni în viața noastră. Vreau să zic că Dumnezeu le face, iar noi așteptăm spectacole. Să nu ne așteptăm la spectacole, pentru că adevăratele minuni se întâmplă în sufletele noastre, care ne atrage în fiecare zi către El și care a pus în inima noastră gândul veșniciei, ca niciodată să nu mai fie scos de acolo. Aș vrea ca Domnul să ne binecuvânteze și să ne dea înțelepciune să primim minunea Harului Lui Dumnezeu, minunea Evangheliei care schimbă sufletele noastre, din sfințenie în sfințenie. Amin. Vă invit să ne rugăm. Tată bun din ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos ne închinăm înaintea măreției tale și îți mulțumim pentru că continui să faci minuni în viețile noastre. Doamne, vrem în această dimineață să te rugăm ca să continui să faci schimbare în caracterele noastre. Dă-ne putere în această săptămână să ne apropiem mai aproape de tine. Dă-ne putere să-ți permitem ca tu să faci schimbări în caracterul, în viața noastră, în cuvintele, în faptele noastre. Doamne, vrem ca cel mai mari minuni din acest univers să le faci cu noi, ca să ne smulgi din robia celui rău și să ne așezi în veșnicia pe care tu ai pregătit-o. Tată bun din ceruri, binecuvântează întreaga noastră biserică, fiecare frate și soră, și ajută-ne ca să experimentăm aceste minuni în familiile noastre, în viețile noastre. Prin Iisus Hristos ne închinăm ție și îți mulțumim. Amin. Amin. Spre slava și onoarea Domnului nostru Iisus Hristos, vă invit ca să cântăm la încheiere cântarea 262. Să păzesc, Iisuse, învață-mă! Să păzesc Iisuse, învață-mă, legea ta, voie sfântă, vreau să o îndeplinesc, tu poți ajuta, vreau să cred, dar am plăcut, legea ta, să o îndeplinesc. Thank you.
la Epistola lui Pavel către Filipeni, capitolul 2, textul 14 spune așa: faceți toate lucrurile fără cârtiri și fără șovăieli, căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă, după plăcerea Lui, și voința, dar și înfăptuirea. Aceasta este minunea lui Dumnezeu, care ne dă înfăptuirea planurilor pe care noi le-am pus. Vă invit ca în rugăciuni tainice personale să mulțumim lui Dumnezeu pentru că El face minuni peste sufletele noastre. Harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu noi cu toții de acum și până în veșnicii. Amin. Amin. Aducem mulțumire lui Dumnezeu pentru că ne dă timp de har. Ceea ce îmi place mie la Dumnezeu este că nu ne forțează, ne dă libertatea. Are răbdare. Se pleacă ca un părinte peste copilul care nu înțelege și zice, lasă-l că va ajunge, va crește. Are 60 de ani și încă nu înțelege. Lasă-l că va înțelege, va ajunge. Și Dumnezeu are milă față de noi, ca să creștem în plinătatea Harului lui Dumnezeu. Vrem să aducem aminte încă o dată că săptămâna aceasta, începând de mâine seară, vă invit în fiecare seară la casa de rugăciune pentru rugăciune. Începând de mâine seară. Este propunerea orele 8. Nu știu dacă convine majorității, dar vreau să vă întreb, dacă găsim 40 de minute ca să venim la închinare în fiecare seară la orele 8, e târziu? Sau e prea devreme? Nu știu, poate cei care mai au vite, mai au... La orele 9 deja sunt unică, nu? Nu știu, cum ziceți dumneavoastră, pentru mine și la 6, dacă spuneți, noi suntem gata să venim. Bun, ce spune majoritatea? Cei care vor veni? Facem la 8? La 9 ajungeți acasă și cei care sculc la 9, deodată în pat, nu mai vă uitați la niciun film. După rugăciune, deodată somn. Bun, deci rămâne la orele 8 în fiecare seară. Dacă cumva vom înțelege că este prea târziu, vom face schimbări, dar încercăm mâine seară la orele 8. Sabatul viitor vom avea o strângere specială pentru frații adventiști care au suferit în sudul Rusiei și în nordul Kazahstanului la inundațiile cele mari, care au rămas fără case. Ca să dea o mână de ajutor familiei adventiste de acolo care au trecut prin mari greutăți. Pe data de 25 mai plănuim ca să avem botez în biserica noastră. Dacă pe 18 mai vom avea o plecare cu corul în orașul Nisporeni, unde va fi un festival al corului și invităm pe toți cei care doresc să ia parte ca să participe acolo, poate și coriștii mai în vârstă care știu cântările vechi. Eu voi citi cântările, cred că dumneavoastră poate că le cunoașteți. Și dacă cumva vom anunța când vom face o repetiție generală la Hâncești și dacă doriți ca să cântați, uite, putem ca să participăm la acest eveniment. Dar data de 25 va fi botezul. Da, vreau să vă citesc cântările care vor fi cântate în corul unit. Trâmbiți sunați! Trâmbiți sunați, căci noaptea... Așa, știi? Mă rog pentru tine, eu am un părinte ce în cerul se roagă, dacă știi cântarea. Dar cine vine? Odihna sabatului, te odihnește azi de lucrul tău, o cunoașteți. Cine-i fără de păcat, Doamne ascultă, singuri nu suntem, Tatăl nostru, să-L lăudăm pe Cel Sfânt. Acestea sunt 8 cântări pe care le va cânta corul mare. Deci dacă nu veți participa într-un cor aparte, dar la corul mare puteți ca să participați. Așa că pe data de 18 mai vom avea acest festival în casa sau Palatul Culturii din orașul Nisporeni, unde este și cu un scop de a promova cântările care îl înalță pe Iisus Hristos.
Deci 25 mai, ultimul sabat, cred că este ultimul sabat din luna mai, unde vom încheia un botez împreună cu multe biserici, pentru că este o dată când are loc un botez mondial. Și avem în mijlocul nostru tinerii care se pregătesc pentru a încheia legământ cu Dumnezeu prin apa botezului. Data de 9 august a fost propusă ca să fie data jubileului 90 de ani de la existența Adventismului sau a Bisericii în Ivanovka Nova? A Bisericii? Deci 90 de ani a jubileului Bisericii Ivanovka Nova. Ultimul jubileu a fost cu 20 de ani în urmă, cred că, da? Și de atunci nu a mai fost. Acum, cine știe dacă Domnul mai dă viață și sănătate unora dintre noi, că vor ajunge la 100 de ani. Dar faptul că Dumnezeu mai îngăduie viață, până în toamnă, pe data de 9 august, vom avea jubileul de 90 de ani a prezenței adventiste în Ivanovka Nova. Dacă sunt salutări pentru biserica noastră, vă rugăm să le transmiteți. Da, fratele Nicolae.